Psalmul numărul 31. Fericiți cărora s-au iertat fără de legile și cărora s-au acoperit păcatele. Fericit bărbatul căruia nu îi va socoti Domnul păcatul, nici nu este în gura lui vicleșug. Că am tăcut, îmbătrânit a oasele mele când am strigat toată ziua. Că ziua și noaptea s-a îngreunat peste mine mâna ta și am căzut în suferință când ghimpele tău mă împungea. Păcatul meu l-am cunoscut și fără de legea mea n-am ascuns-o împotriva mea. Zisam, mărturisi voi fără de legea mea Domnului și tu ai iertat nelegiuirea păcatului meu. Pentru aceasta se va ruga către tine tot cuviosul la vreme potrivită, iar potop de ape multe de el nu se va apropia. Tu ești scăparea mea din cazul ce mă cuprinde, bucuria mea. Izbăvește-mă de cei ce m-au înconjurat. Înțelepții-te voi și te voi îndrepta pe calea aceasta pe care vei merge. Ațipti voi spre tine ochii mei. Nu va fi ca un cal și ca un catâr de la care nu este pricepere. Cu zăbală și cu frâu, fălcile lor voi strânge ca să nu se apropie de tine. Multe sunt bătăile păcătosului, iar pe cel ce nădăjduiește în Domnul, mila îl va înconjura. Veseliți-vă în Domnul și vă bucurați drepților și vă lăudați toți cei drepți la inimă.